bună ziua, Abdul! A, bună ziua, doamna Abdul. Brodan! Bună Ana Maria ziua. Brodan, impresar de fotbal, vă pup! Da! Foarte frumos, cu palmieră în cap, ca la noi aici la Oază. Boftiți, da, foarte frumos palmierul dumneavoastră, da, poftesc. Am probleme cu covorașul ăsta fermecat, nu vrea să bornească pentru că s-a înfundat filtrul de aer. Dar să nu stau pe covoraș, aș fi vrut să pot să fac ceva. Luați loc acolo. Mulțumesc, mulțumesc mult. Să stăm bine, să cujetăm. Da, da, o, frumos aici, foarte frumos. Scopul și durata vizitei. V-am invitat aici la noi la Oaza asta pentru că eu vreau ca fac echipă aici la noi la Arad. Facem transfer de fotbaliști români. Da. Blatesc cu petrol, cu euro, cu dolari, nu problemă la mine, doamne. Da. Nu lovi asta că este sfântă. Nu, scuzați, am vrut doar să văd ce este. Eu întreb așa, când începem niște negocieri, întreb de ce... Numai și numai fotbaliști români, că nu am sub contract numai fotbaliști români. Pentru că eu sunt fan Dinamo, doamne, de când eram puradelul deșertului mic, doamne. Păi atunci acum mai băiatul acasă, meu, Abdul, student la Facultatea de Medicină la București. E, înseamnă că și băiatul este dinamovist, ne înțelegem clar. Este dinamovist de voie, de nevoie, doamne. Cum adică de voie, de nevoie? Adică el a avut probleme la voi acolo, la București, a luat bătaie la facultate de la niște borfesuri, a luat bătaie în club legat de la niște băieți că s-au legat de besipoanșele lor și eu am trimis pe el la echipul la Dinamo, doamne, de ce? Păi ce legătură are? De ce bătaia, profesor, ce legătură are cu Dinamo? De ce l-ai trimis la Dinamo? Pentru că în ultima vreme Dinamo nu mai bate pe nimeni, este echipă foarte pașnică, are simbolul borumbelul păcii, nu câini roșii. Haide, domnule, haide să lăsăm lucrurile astea dureroase pentru un fan adevărat. Da. Așa. Și să întreb așa, vrei echipă de români, da? Am uitat de spun la dumneavoastră, doamnă. Am Camilă, care este fan Dinamo. Foarte interesantă chestia asta. Am dus la el la graj un LCD mare să uite la toate meșurile lui Dinamo. Bucurat foarte mult Camila, doamnă, când văzut ultimul meș de etapă Dinamo Astra. Când a egalat Cristea, doamne, și-a făcut Camila, a ridicat pișoarele în sus, cuipat pe acolo, incredibil. A fugit... A făcut trei turi de Oază aici de bucurie că e egalat Cristea. Da, chiar asta este o mare fană a clubului Dinamo. Dar să te întreb și eu ceva. Da, spuneți, doamne. Dacă a făcut nenorocire așa mare Camila la un meci al lui Dinamo cu un club mic de Pluton, ce o să facă această Camila când joacă Dinamo în Champions League și dă gol? Asta nu cunosc, doamne, că Camila este mic, are 16 ani. Ea mai trăiește încă 16 ani, deci nu o să prindă pe Dinamo în viața asta, în Champions Abdul, League. Abdul, Abdul, nu vreau să stricăm prietenia. Nu. Dar până la Dinamo și dacă facem business și vorbești de Dinamo și iubești Dinamo, ți-aduc cel mai bun jucător de la Dinamo. Hm? Da. Pregătit? Spuneți. Adrian Cristea. Adrian Cristea! Știam că ne înțelege. Adrian, jucător bun e el, dar știu foarte că bun, înșelat bun. El, Bibianca Drăgușanu cu fata Abdul. Morgana. Noi avem în deșert fata Morgana. 10 zile nu bei apă, vezi fata Morgana în deșert. Abdul, nu ne interesează viața extrasportivă. Omul jucător bun, ți-l aduc acum. Nu. Abdul gândit foarte bine... Abdul nu are cantonament așa mare, doamne. Din Cristea. Păcate, cantonamentul Abdul, nostru. Abdul, ce trebuie cantonament mare ca să ți-l aduc pe Cristea? Păi Cristea nu vine fără Bianca. Bianca nu vine fără Capatos. După aceea Bianca nu vine fără Botezatul. Botezatul nu vine fără Violeta de la emisiunea Burlacu, de pe Antena 1. Okay. Violeta nu vine fără încă două bisipoane și prietenele ei. Bine. Nu vine fără Barinsie și tot Abdul, așa, nu încapi cantonament. Bine, hai să facem altfel. Eu am venit să-ți vând jucător, tu vrei să-ți faci echipă. Hai să o prindem de undeva. Ce jucători îți plac? Ce jucători vrei să-ți aduc? Păi eu să spun ce jucători, dumneavoastră care sunteți impresari de fotbal,
Păi, spune-ți, faci-ți oferta. Ți l-aduc pe Tănase, Dodel de la Steaua. Tănase, care e Scuipinel, Dodel Scuipinel. Care e iubit Dodel, bomba sexy. E Tănase, e super jucător. Băi, e iubit bomba sexy Tănase la noi în deșert ca la el acasă, păi, pentru că deșert la noi este plin de bombe. Dar bun jucător. Foarte bun jucător, bine, da. Bine că ne-am înțeles măcar, deci ți-l aduc. Bitănase. Pe Tănase. Mă înțeleg eu, nu, cu Gigi. A, nu, nu, pentru că Tănase este buturos. Tănase. Eu putre de bogat, el putre de puturos. Măi, Abdul, păi dacă ești putre de bogat, ascultă și tu părerea unui impresar. Nu? Că n-am venit să-ți iau banii așa, să-ți dau marfărea. Nu, ăsta nu vreau, Bitănase, că e buturos. Bine. Deci ăla nu e bun că e cu fata Morgană. Ăsta nu este bun că e puturos. Îți aduc unul harnic, adu. Îți aduc unul care ți aleargă oaza asta de 400 de ori și tot n-a obosit. Cât aleargă? Câți kilometri? 15 kilometri, Bănel Nicoliță. Au căutat toți arabii să-l ia. Bănel Nicoliță? Da. Nu. No. A, dacă Doamne, nici Bănel Nicoliță, nu bun asta, pentru că eu prefer băiat care aleargă 5 km și dă gol decât să alergi 15 km să dea autogol ca Bănel Nicoliță. A, Doamne, lasă-mă cu Bănel Nicoliță. Bun, în viața unui fotbalist se întâmplă să dea un autogol. Două, o da și cu Poli Iași, o da și în Spania. Lasă-mă cu Bănel Nicoliță. Bine, fii atent. M-am gândit. Gândit. M-am gândit și spune, ți-aduc un jucător. Asta, dacă nici ăsta nu e bun, înseamnă că nu avem nimic în comun. Ți-l aduc pe Ndoye. Deci dacă Ndoye, care e puternic, mare, harnic, nu e bun... Ne, nu-i nu mai bun. E ce să zici. Nu-i bun Ndoye, Doamne! Păi, dar de ce nu e bun Ndoye? Nu reușește să adapteze aici la noi, la condițiile care sunt aici. Măi, Abdul, cum să nu se adapteze? E nu se adapteze! E negru ca tine! E negru a ca mine! A trăit în același deșert, cum ați trăit voi, la căldură. Doamne, nu adaptează pentru că la noi aici la deșert nu avem legaga, nu avem elemente, nu avem bambu, nu avem frateli, nu reușește. Stai, stai să nu ne certăm, stai. Nu certăm, dar alte oferte. Abdul, cea mai bună ofertă, da? Pe asta nu poți să o refuzi. Deci pentru jucătorul ăsta s-au bătut cele mai mari cluburi din lume. Jucătorul ăsta nu venea la tine la echipă nici în 2000 de ani dacă nu era problema cu Sibutramina. Cred că știi cine. Adrian Mutu, cel mai bun jucător al românilor. Nu bun Mutu, Doamne, Mutu! Nu porcărie asta cu Mutu, cu toate... Abdul Adrian Mutu joacă la Fiorentina. Doamne, nu bun Mutu pentru că deșertul este plin de praf. Aduci cu Mutu la praf, ai, aici Abdul. Trage probleme. Abdul, nu ăsta, ție nu-ți place absolut niciun jucător din România. Tu văd că știi toată viața jucătorilor din România. Tu te uiți la viața extrasportivă, bla bla. Noi tu nu te uiți la fotbal. Păi spune-mi atunci de ce m-ai chemat aici? M-ai chemat să mă vezi, să-mi spui că am palmierul frumos sau ce? Doamne, stați busin, venit mie la cap ideea acum. Doamne, vreau aduși-ți la mine, văzut la televizor, da, fotbalist, în care sfârșit cântă și el biesa aceea, cântă zim, muzică. Zim, doamne, orice fotbalist și ți-l aduc. Mai vreau doar o noapte, o singură noapte. Câștigă la mama, e Adrian Nenache. Hai, domne, ăla nici măcar nu e fotbalist, ăla e cântăreț, domne, ăla e cântăreț. L-am văzut la el jucând fotbal, doamne. Doamne, joacă la Naționala, la glumă, la Național Artiștilor. Doamne, este foarte bun băietul ce ala, ai văzut cum dansează așa, hai, face așa. Hai, domne. Domnule, dacă nu, nebun, nici dacă băiatul ăla joacă în apărare... Doamne, lasă, unde te-am găsit, domnule, așa nebun? Nu, nu dă gol nimeni, stai la nu tine să nimic. Cânt, cânt da, cel nu mai cânta, domnule, nimic. Eu sunt Aladin, Aladin, Aladin. Du-te, domnule, cu lămpile tale de aici. Dai frumoasă, freacă, lampă mea. Du-te, domnule.